Salutare și bine v-am găsit pe canalul FVE Blog. După cum știți, într-un clip mai vechi am arătat cum calibrăm modulul de față și spusesem că voi face o serie de episoade cu acesta. Astăzi voi începe prima parte în care voi prezenta parametrii, meniul și face câteva teste. Parametrii acestui modul tip Buck Boost Convertor sunt următorii. Tensiunea de intrare poate fi între 6V și 36 de volți, de ieșire până în 40 de volți, curentul maxim pe ieșire de până în 8,1 A, puterea maximă de 150 de W. Asta în momentul când cumpărați modulul, însă în meniu o să observați că se poate modifica puterea până în 180 de W, iar eficiența, conform AliExpress, de aproximativ 88%. Interfața acestui modul, la prima vedere, pare simplă, dar după ce încep să navighezi în el, se complică lucrurile. Avem 3 butoane siliconice semi-transparente în partea stângă. Sincer, mie îmi plac foarte mult. Se simt foarte bine la apăsare. VSET pentru setarea tensiunii, SW pentru a naviga în meniu, ESET pentru setarea curentului. În partea dreaptă avem acest potențiometru, fiind un encoder rotativ, iar în afară de rotire se poate și apăsa. La fel ca SW, se folosește și acesta pentru navigarea în meniu. Ultimul buton, din partea dreaptă jos, On-Off, e destul de intuitiv. Doar că în afară de a porni și opri tensiunea pe ieșire, are și rol de OK, Enter. În partea de sus a ecranului, aș putea spune că indică unde suntem la navigarea în meniu. Avem 5 puncte, deci un fel de 5 pagini. Tot în bara de sus ne spune și ce memorie este selectată, în cazul nostru M0. Mai exact putem seta și salva tensiunea, curentul și multe alte chestii de 10 ori, adică de la M0 la M9. Practic intrăm în memoria respectivă, apăsând ESET lung, ne apare această interfață și rotim de butonul rotativ și vedeți că avem tensiunea și curentul presetate. De exemplu, la M8 avem 12V și curentul de maxim 8,1 A. Bineînțeles și multe alte setări. Și pentru OK apăsăm pe butonul rotativ. Și suntem în memoria M8. Pentru a reveni la M0 apăsăm ESET lung și rotim de potențiometru până ajunge la M0 și apăsăm pe potențiometru. Și am revenit la M0. În zona aceasta, din centrul stânga, ne este afișată tensiunea, curentul și puterea de la ieșire, în timp real. În partea de jos a ecranului ne indică tensiunea și curentul setat la ieșire, pe care îl setăm. Puțin mai în dreapta, de centru, ne indică temperatura, probabil de lângă radiator. Există un senzor, cred. Mai spre centru scrie CV de la constant voltage, adică tensiune constantă. Între timp poate apărea și CC când intră în curent constant. Și dacă setăm, mai apare și CW de la putere constantă. Hai să vă arăt de acum. Rotim de acest potențiometru la maxim și vedeți că aici apare CW. Acum este off. Dacă apăsăm pe SW, până ajungem la CW, în zona CW, rotim de potențiometru, iar acum putem regla puterea pe ieșire. Eu prefer să fie off aici, să fie oprită. Iar mai jos, off, faptul că ieșirea este oprită, apăsăm pe on-off și acum apare on, adică ieșirea este pornită. Pe pagina aceasta, așa am denumit-o eu pagină, mai avem 6 pictograme. Unele se văd clar, altele sunt mai închise la culoare, un fel de gri închis. Semn că sunt inactive. Apropo, am oprit eu acel sunet că era destul de enervant. Deci prima pictogramă este pentru wireless, în cazul în care avem un modul wireless sau un modul infraroșu, o telecomandă. Mai departe avem aici partea de oprire-pornire a sunetului. Eu îl las oprit că mă enervează. Mai departe, setăm parametrii de încărcare a unei baterii, apăsăm SW. BTF vine probabil de la battery full. Aici putem regla curentul minim la care să se oprească încărcarea. Putem seta din 10 în 10 mA, las la 100 de mA. BCH cred că vine de la battery charge. În cazul acesta, reglăm tensiunea constantă cu care se încarce bateria, de exemplu 4,2V, da? 4,2V. Sincer, eu prefer ca această funcție să fie oprită.
dar mai multe detalii voi arăta și spune într-un video dedicat despre încărcarea unui acumulator cu ajutorul acestui modul. Mai departe, P este funcția MPPT, în cazul în care introducem într-un circuit de încărcare solară, avem un panou solar și o baterie după. Aici putem bloca butoanele, vedeți că acum sunt blocate, dacă apăsăm pe orice buton ne apare loc. Pentru a debloca apăsăm lung pe potențiometru și am deblocat. Și ultima pictogramă, reglăm luminozitatea. Un moment, da, se vede că reglăm luminozitatea și modul sleep. Pentru a ajunge la pagina a doua nu trebuie să avem apăsat niciun buton din partea stângă și rotim de potențiometru. Ne este indicată capacitatea, energia măsurată, timpul scurs, iar aici ne spune în roșu ce tensiune avem la intrare. Însă e cam eronată tensiunea, deoarece în realitate ne indică 32,1 volți, aici scrie 32,7 volți. Asta înseamnă cu aproximativ 0,6 volți pe plus. Ne indică pe acest afișaj. Din păcate nu am găsit cum se poate calibra. Următoarea pagină, a treia, este un grafic, o să-l vedeți puțin mai târziu, cu tensiunea și curentul. Sincer, pentru mine cam mi se pare inutil. Atenție, aici nu prea m-am informat, o să vă spun doar ce știu eu cât de cât. Nu mai stau să caut în manual. E memoria predefinită de la M0 la M9. Ia să văd aici. Ce? On-off. Tensiunea setată, curentul setat. Low voltage protection probabil pe intrare, adică dacă avem tensiunea pe intrare sub 5,5 volți, modulul să nu funcționeze. Over voltage protection, adică la protecție la supratensiune pe intrare. Over current protection, protecție la supracurent, probabil pe intrare. Protecție la supraputere, over power protection, și v-am spus că putem regla până în 180 de W. Văd că era reglat la 160. Da, bine. Deci putem regla până la 180. Over temperature protection, protecția la supratemperatură. ETP, probabil la ce temperatură să pornească ventilatorul, cred. Protecție la supratimp. Bizar. Protecție la supracapacitate, supraenergie. Se par cam inutile zonele respective, da? În fin. Și ultima pagină din meniu, luminozitatea, reglajul. Aici e timpul, da, îl las pe 0, încât timp să oprească ecranul, cred, sau încât timp să oprească probabil acest modul, în cazul în care nu e folosit, cred. Aici să ne afișeze în Fahrenheit sau în Celsius temperatura de pe ecran, lasă în Celsius. Aici nu știu ce înseamnă. Aici o pornim și oprim acel sunet, eu v-am zis că las pe off. CW pentru reglajul supraputerii, protecție la supraputere, în cazul în care dorim să limităm pe putere. CLV, aici calibrăm tensiunea, v-am arătat clip separat cum se face. Calibrare curent. Funcția 0, mi-am dat seama între timp că resetează contorul de măsurare a curentului, în cazul în care fără sarcină pe ieșire nu ne indică valoarea 0. Reset, apăsăm lung și se resetează, nu apăs acum. Aici activăm și dezactivăm funcția MPPT, partea de încărcare a bateriei, în cazul în care încărcăm o baterie. CLF nu știu ce înseamnă, POF nu știu. Aici probabil are legătură cu partea wireless. Iar mai departe, interfața. Da, grafica se poate schimba, culorile respective. De exemplu, ați observat că am schimbat pe roșu fundalul la bara de sus. Da? Hai să las pe negru acum, că îmi place mai mult. Aici lăsăm pe alb. Tensiunea să o afișeze ce culoare. Hai, lăsăm pe alb. Aici curentul să afișeze tot alb. Puterea lăsăm roșu. S, probabil bara de jos. Da, scrisul de jos S. Set, partea de setare a tensiunii și curentului pe ieșire. Lăsăm pe galben. Aici nu știu ce înseamnă, nici aici. Și cam ăsta e meniu.
Să verificăm precizia tensiunii și curentului, folosind ca referință acest multimetru din partea dreaptă. Bineînțeles că înainte am recalibrat acest modul de câteva ori pentru a arăta cât mai exact. Dacă nu știți cum se calibrează, am făcut un scurt clip dedicat, nu mai stau să vă arăt acum. Începem cu tensiunea, pornim acest modul la 12V, se vede că ne afișează exact 12V, reglăm tensiunea, să spunem la 3V, nu, hai 3,3, 3,295 de volți. Reglăm la 5 volți, 5 volți, 5,003. La 10 volți, exact 10 volți, 12 știți deja. Reglăm la 24, exact 24, aproximativ. 32 și la 40. Tensiunea maximă. Să verificăm și precizia curentului. Începem la curent mic, aproximativ 18-19 mA. Ok, afișează bine. Creștem către 100 de mA. Da, afișează chiar spre foarte bine. Spre 500 de mA. Pe aici undeva, 482 mA, afișează 483 mA. Foarte bine. 1,08 A, afișează 1,075 A. 1,592 afișează 1,588 către 3 A, afișează pe minus, dar nu cu mult. Da, pe minus cu aproximativ 10-11 mA. Nu e rău. Ne ducem către 7. Aici s-a schimbat virgula. E normal. Da. Iar acum să testăm tensiunea și curentul pe ieșire spre puterea maximă. Prima dată voi testa tensiunea pe intrare la minim, să văd dacă apare acea protecție la subtensiune pe intrare, la sub 5,5 volți. Da, Low Voltage Protection, LVP. Ia să scădem din nou. Da, LVP, Low Voltage Protection. Voi testa prima dată pe intrare la puțin peste 6V, 6,5 V, doar ca o curiozitate. În realitate consider că e o pierdere de timp să alimentez acest modul la acea tensiune. Să începem cu intrarea la 3,3 V. 3,3 V. Pornim modulul și să dăm drumul la Electronic Loader. A pornit acel ventilator de la modulul din partea stângă. Să vedem cum se comportă. Ok, până acum e în regulă. Foarte bizar, a intrat în limitare curent așa aiurea. Și în afara filmării făcea la fel. Când creșteam prea brusc acest electronic loader, da, în fine. Da, la puțin peste 8 A ar trebui să intre în limitare curent. Reglăm fin aici. Da. Păsăm OK. Hai să reglăm rapid la 5 volți. Da, a intrat deja în limitare curent, dar deja a oprit pe intrare. Să apăsăm pe on-off și încă o dată.
Hai să creștem la 9 volți. Da, până pe aici. Creștem la 12 volți. Da, am observat că oarecum rapid, că eu fac acest test spontan, nu am verificat prea bine înainte, că după ce depășește 8,4 A pe intrare, se oprește și pe ieșire. Practic avem limita de curent și pe intrare, la 8,4 A. O să creștem la 24 de volți, ca să grăbim lucrurile, vedem pe OK. Da, a atins un vârf de 8,7 A pe intrare. Încercăm și la 40 de volți pe ieșire. Dar nu mă lasă. Nu mă lasă acum, fii atent. Deci cu 6,5 volți cu aproximație pe intrare, nu mă lasă la 40 de volți pe ieșire. Să scădem la 30 și să creștem ușor. 40. Acum mă lasă. 1 amper pe ieșire. Și trebuie să deconecteze în curând acum. Da, exact. Să creștem tensiunea pe intrare la 12 volți. Începem cu ieșirea la 5 volți. Pornim electronic loaderul. Bizar. Exact aceeași problemă care îmi făcea la început, așa a revenit. Trebuie să intre în limitare curent. Exact. Continuăm la 9 volți. Deși e clar că și aici va intra în limitare curent pe ieșire, că nu va depăși puterea de 180 de W. De fapt, nici acest electronic loader nu îmi duce mai mult de 150 de W. Am depășit 7 amperi și pe intrare avem 7,7 amperi. Da. Intrat în limită pe curent. Mai departe, pe 12 volți nu testez pentru că îmi depășește clar curentul pe intrare. Asta înseamnă că voi trebui să reglez pe intrare la 24 de volți. Aproximativ 24. Începem direct cu 9 volți pe ieșire. Va intra clar în limitare curent pe ieșire. Da. E clar că pentru a nu avea probleme, recomand să se alimenteze pe intrare la minim 24 de volți. Să reglăm la 12 volți. A atins limita de 8,1 amperi. Creștem la 18 volți.
Aici deja se apropie de 150 de W maxim ce poate electronic loaderul meu. Hai mă, încă puțin. 1,1 amperi. Să mai facem un ultim test. Am alimentat din sursa de laborator la 28 de volt cu aproximație. Nu am mai pus să înregistrez de panoul de măsură a sursei mele de laborator. Vedeți aici. Țineți cont că în cazul acesta arată pe plus. Eu am reglat la aproximativ 28 de volți. Așa, hai să verificăm dacă e setată limita de putere la 180 de W. Da. E reglat la 180 de W. Să reglăm aici la 24 de volți. Deja ați observat că am pus niște rezistoare de câte 8 ohm fiecare în paralel. Sunt 4 rezistoare pentru a ne da 2 ohmi. Iar aceste rezistoare legate în paralel sunt puse în serie cu electronic loaderul meu. Pentru că nu poate mai mult de 150 de W. Pornim electronic loaderul. Nu băgați în seamă aici, deoarece știm din legea lui Ohm că cu cât curentul prin rezistoare e mai mare, cu atât căderea de tensiune e mai mare. De asta aici scade tensiunea. E absolut normal. Am depășit 100 de W. Am depășit 150 de W. Și a intrat în protecție la supraputere. Da. Deci e în regulă. Poate 180 de W. Asta nu garantez că va ține acea putere pe durată lungă de timp. Deoarece, din câte se vede, crește temperatura destul de mult. Destul de repede. Stați că era să uit să vă arăt acel grafic cu tensiunea și curentul din zona asta. Pornim modulul, adică tensiunea pe ieșire. Linia galbenă ne indică tensiunea, iar cea albastră curentul. Să pornim electronic loaderul. Și se vede acel grafic. Destul de interesant. Dar deocamdată pentru mine mi se pare mai inutil. Să trag și concluziile. La sfârșitul acestei prime părți s-a văzut că uneori intră în limitare curent destul de aiurea, dar pe durată scurtă de timp. Ventilatorul pornește când curentul pe ieșire atinge minim 1,5 amperi, deci nu pare să aibă legătură cu temperatura. Pe intrare putem avea un curent maxim de 8-9 amperi, asta înseamnă că pentru a putea folosi modulul la puterea maximă, e nevoie pe intrare să avem o tensiune de minim 24 de volți. Referitor la răcire, mi se pare destul de mic radiatorul. Crește destul de repede temperatura. Ar putea să fie pus unul mai mare. Aici se termină prima parte, vor urma clar alte părți. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!